Odată mai o țavă, așa. Așa. U. Da. Pe bara asta, un dreptunghi cum ai venit. Da. Așa. De pe bara aia, aici o să vină ceasul. Domnul profesor, Nu profesor. să nu vină. Vine Vine o mai tablă mult. Pusă, da, vine o tablă, vin 2 ceasuri. Apa, temperatura la apă, presiunea la ulei. Restul nu ne interesează. Dar pui kilometraj kilometru. Ce, pentru ce să pun kilometrează? Că nu mă ajunge capul Nu. până în spate, Oh. kilometreaj și minuni. Nu mă ajunge metru. Nu merg tot. Nu trebuie kilometreaj. Kilometru pot să Kilometru. punem. Dar nici ăla nu e. Acum vedem aici. Așa. Am pus asta aici, am prins ăsta. De ăsta, ca să nu mai joace sus-jos. După aia, vine sistemul aici făcut cu, ca să vină până aici sus. Așa. Și asta o să facem cam la nivel. Da. Știi, prinsă bara. Și după aia, țava de aici, sudată. Așa. Da, asta. Vine așa, nu? Cam Da, ăla, direct da? peste capul tău. Cam Capul tău! Scrie puțin mai înalt. Poate peste cap, mai înalt. Gândește dacă sag. Și put un Că aici în plură, văzătoare. Bun, Punem jumătate de metru, na. Bă, ce nu te ține așa. Dacă nu se bate, pariem pe ei că se bate. Bun, jumătate de metru facem. Vine înalt și se gata direct aici. În capăt. Aici. Da. Vine gătat după telescop, știi? Așa. După aia, cum vine bara aia, Monstru, că ai putere! mai vin 200 bări. Exact la 120. Înțelegi? Da. E, și de aici vine țeava așa, în aia. Da, aia să fie unde ți scaunul, să vină la spătat. Deci în Exact, dreptul cu acolo vine. spătat. Da, aici. După aia îți vine una, Aici, așa, la fii umăr. atent, îți vine una, cum ai zis tu, de Da, aici îți așa, vine una, așa, cam pe Andrei, aici, la nivelul ăsta. îți vine una așa, îți vine una așa, cam aici la nivel, și la picioare îți vine puțin mai jos, ca să faci picioarele, exact pe la genunchi. Pe la genunchi, da. Da. Voi vă băgați picioarele în mâncă. Și jos, aici așa, partea asta, îți vine tablă. Deci ai Nu înțeles? punem tablă, lași gol. Dar cum? Lași gol. Și după aia bagi în ea, da, corect. Și da. În tablă te tai, te zgâri în asta. Luați țava rotundă și eventual cumpărăm spumă din aia pentru izolație și o prindem cu coliere. Știi, care arată fain. Și în față. Aia vine În față. Aia vine vopsit, nu cu din alea. În față o să vină eventual. No, deci tablă, domnilor păi, proiectanți. peste telescoape, așa, știi? Și puțin sub și sub picioare, să nu-ți vină apă și asta. O să vină, bă, facem botul ăsta, zi ascuțit. Da, așa. Așa, Așa, da. cam așa, să vină de aici. Ia, arată, Cam Andrei, așa. cum? Așa. Aici o să vină botul. Ia. Păi până aici, așa, Aici, aici, așa. vine exact așa. Aici, Da, aici, așa. aici. De aici vine Da. și. Ca la rechii. Da. Ioani, bre, Ioani, Stații, alea. Adică are presă să înveie să Telecomandă. facă. Da, Stai că facem pornire pe cum are Dan, la motor. Bum, da pe bumb. Da, așa, E. dați în viteză, La pe bum. telecomandă și alarmă, tot. Alarmă, da, să nu-l fure poliția. Tot ca tot, dar problema poate să avem cu Garcea, e sigur, cu domnul Puțin. Mac. Bun, dar aici, La asta, la cum îi alea zice, nu- la Mureș n-ai treabă, să nu uci cu ea pe asfalt. Da, dar trebuie să ducem pe șlep până acolo. Da. Ce asfalt trebuie trecută pe șlep, că avem șlep. Ducem pe șlep, ce? Nu, Dani. Avem șlep? Da, cum? Sigur că este șlep. Punem sus, o agățăm pe o mașină înmatriculată remorcă, o ducem acolo, dăm jos și gata. de ce nu Ei, ești ca la America? Toată chestia. Asta să-mi spuneți voi, domnilor ingineri. Ia, domnii proiectanți, ia. Cum blochez eu bileta asta ca să nu se miște? Domnul, Vezi cum pula mea. Nu, că trebuie să miște sus-jos. Sus-jos trebuie să miște, că merge cu telescopul. Aici trebuie prins ceva și prins fix de ăsta. Așa trebuie venit. Păi le prinzi aici, aici prinzi ăsta zi. Aici nu-ți trebuie să vine vină o țavă, nu? Trebuie să vină o țavă. Aici nu-ți vine nimic în partea asta. Nu, e bine acolo. Păi na, aici sudezi o țeavă, Da. așa. Cu două piulițe, că Stai, trebuie că și asta-ți vine reglate. Stai că să-ți Ai vine. puțin, Stai, Andrei. stai un pic. Așa jos vine, Deci aici ăsta jos. vine la nivelul ăsta, Nu, așa jos vine. Așa, da. Și aici îi face un U și după aia aici punând din ăla și strângem pula mea și gata. Nu așa. Tot cu țeavă din asta, dar mai mică, da? Nu pătrată. Nu pătrată. Nu pătrată, când trebuie țavă L. rotundă. Trebuie țavă rotundă. Bine, și și turtită trebuie... la capăt. De ce turtită, mă? Păi și aici cum pana Nu mea o o bagi. turtești, că trebuie fix grosimea asta să-ți iese. Diametrul de aici, așa, da. să intri în inferior. Exact, Și tu dai gaură în țeavă exact. și
și bați șurubul prin ea. Da? Și așa, mă. Păi și eu ce am zis? Păi și eu ce Și spuneam, trebuie- mă? și trebuie, Da, și Câtă minge ai, Doamne, câtă bara minge. fixă și Ia. trebuie două șuruburi de reglaj cu Bine, piuliță. 4 minți Că fierte. roțile poate să fie așa sau așa sau așa. Și ca să le tragi perfect drepte, desfaci șurubul în vârț și o tragi, gata. Și aia e chestia. Na, să-ți o trag roata. Și trebuie șurub de 18 sau de 20. E. Că aia pula mea șurubă. Mai De bine era 64. să facem și cu direcția aici și în față și când luai din alea să întoarcă toate roțile. Păi stai puțin, unul stă în spate și unul stă în față și în vârță. Ce? Păi nu, că le pui ăsta. Nu, poți să mergi așa de pârcu. Să te bată în față, dar pârcu. Nu, mă, știi când iei volan stânga să se întoarcă și astea. Și aia în față și aia în spate. Și atunci te duci lateral, știi? Nu dai seama cum te întorci cu aia? Nu, te duci lateral, nu te întorci. Nu, trebuie invers, mă. Stânga, Asta trebuie să facă dreapta. și atunci te întorci. Ce vor? dreapta, da. Că dacă le pui să facă amândouă stânga, te duci în cap. Nu, te duci mergi lateral, așa, câș. lateral. Deci așa. Intră în parcare așa, țac. Da, dar am văzut mașină. Am văzut pe Discovery. Este, se întorc roțele la 180 de grade. O să vedeți și pe YouTube. Era fix, știi? Deci Când ajung să descarc. parcarea a venit fix între două mașini, și că parcarea laterală. Andrei, Mihai, Pârșa și Dan. Again. And again. Stai că mai avem. Este. Numai atâta o țără aici pune să nu se vadă seriile. Ei, seri cu 100 de mii, hai. Da, apropo. Pentru filmat 100 de mii. Și tu, exact, seri cu 100. 10 lei, băi, exprimă-te că... Bă, eu n-am bani. Nu. Nu mă interesează. Mă rog. Eu nu te-am întrebat de tai sau de până. N-am, pe bune. Și plus că o să ne trebuiască la strângari bani. Nu, păi așteptați și voi să luăm salariu. Să iau salariu. Păi tu nu l-ai luat. Că dacă N-am vrem luat. să fac salariul, o fi gata Nu în știu. 2013. Păi ăsta cum se... Păi dar n-am bani, hei, ci motră, că trebuie să plătești și Păi eu nu te-am întrebat